În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, astăzi este duminica dinaintea botezului Domnului. Am reținut din pericopa Sfintei Evangheliei de astăzi faptul că Sfântul Ioan Botezătorul și înainte mergătorul vine să pregătească calea venirii Mântuitorului nostru Iisus Hristos. El este glasul celui care strigă în pustie. El este trimis de Dumnezeu să vină să pregătească venirea Mântuitorului în lume și mâine, în ziua de bobotează, mâine când Sfântul Ioan Botezătorul îl va boteza pe Mântuitorul în apele Iordanului, îl va arăta lumii și va spune: acesta este Fiul meu cel iubit, întru care am binevoit. Aceste cuvinte le va spune Dumnezeu Tatăl în clipa în care Sfântul Ioan Botezătorul se va atinge mâine de creștetul stăpânului de capul Mântuitorului și îl va boteza. Despre Sfântul Ioan Botezătorul știm că a fost un mare ascet, a fost cel mai mare bărbat născut vreodată din femeie. Știm că se hrănea doar cu lăcuste și cu miere sălbatică și avea o haină, era îmbrăcat cu o haină din păr de cămilă. Și el a venit astăzi ca să îi boteze pe oameni. Botezul lui Ioan, să știți că era diferit de botezul creștin. Botezul lui Ioan este numit botezul pocăinței, pentru că el venea să-i cheme pe oameni la pocăință. Venea ca să îndemne pe oameni să pună un început bun în viața lor și, de fapt, primele cuvinte pe care le rostește Sfântul Ioan Botezătorul sunt: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Și oamenii îl întrebau: noi ce trebuie să facem? Pentru că nu înțelegeau ce înseamnă pocăința. Și el le spunea tuturor, nu le cerea oamenilor să fie ca el. Nu le cerea oamenilor să fie un pusnic atât de mare ca el. Nu le cerea oamenilor să trăiască așa cum trăia el. Le cerea oamenilor, în schimb, să fie niște oameni normali. Celui care are două haine să dea și celui care nu are. Pe cei care erau vameși îi îndemna ca să nu îi asuprească pe iudei, să nu ia mai mult, să nu ia mai multe dări decât trebuiau ei normal să ia. Ostașii care veneau la el și ne întrebau noi ce să facem, le spunea și lor: să fiți corecți, să fiți cinstiți, să fiți mulțumiți cu leafa voastră, cu solda voastră, cum am spune, să nu ne dreptățiți pe nimeni. Adică, într-un cuvânt, feriți-vă de rău, dar faceți și binele. Că aceasta, de fapt, înseamnă pocăința. Pocăința nu înseamnă să le pădăm biserica, să nu mai mergem la biserică. A fi pocăit sau aduce o viață de pocăință înseamnă să te hotărăști să pui un început bun în viața ta, să schimbi viața, să schimbi felul de a gândi, să te transformi, să schimbi felul de a vorbi și felul de a făptui sau felul de a te comporta în societate, la locul de muncă, în familie. Asta înseamnă, de fapt, pocăința. Acest mesaj l-a adus Sfântul Ioan Botezătorul oamenilor: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor, și a învățat pe toți să pună un început bun în viața lor. Sigur că, pe urmă, vine Mântuitorul Hristos, sau botezul creștin, care se face în numele Preasfintei Trăimi. Vine Cel care este mai mare decât mine, pentru că era întrebat Ioan Botezătorul dacă El este Mesia, dacă El este Hristos pe care poporul evreu îl aștepta, și a spus: nu sunt eu, pentru că cel care vine după mine este mai tare decât mine și eu nu sunt vrednic nici măcar să-i dezleg cureaua încălțămintelor lui. Și el va trebui să crească și eu va trebui să mă micșorez. De fapt, ziua de mâine, ziua de bobotează, în clipa în care Sfântul Ioan Botezătorul îl va arăta pe Hristos lumii, este momentul în care, sau din care el va începe să scadă numele Lui și să crească numele Mântuitorului. Este momentul în care Hristos își va începe propovăduirea Evangheliei la toată lumea. De aceea, iubiți credincioși, îndemnul pe care vi-l adresez astăzi fiecăruia dintre dumneavoastră este acela: dacă căutați să luăm aminte la
sfatul Sfântului Ioan Botezător și la îndemnul lui de a ne pocăi, pentru că dacă nu ne vom pocăi, să știți că cu toți vom pieri. Și pocăința aceasta înseamnă, Sfântul Ioan Damaschinul ne spunea, întoarcerea de la cele împotriva firii la cele după fire, întoarcerea de la păcat la virtute și de la diavol la Dumnezeu. Acest lucru îl așteaptă Dumnezeu de la noi și această stare de pocăință ar trebui să avem toată viața noastră până la cea din urmă a noastră suflare, până când vom părăsi această lume trecătoare și ne vom duce cu sufletul acolo sus în ceruri, să dăm seama înaintea lui Dumnezeu pentru felul cum am știut să gestionăm timpul care ne l-a dat El aici pe pământ. Cum am gestionat toate momentele și toate împrejurările din viața noastră în așa fel încât să facem voia lui Dumnezeu. Deci, repet, pocăința nu înseamnă numai să nu faci rău. Nu înseamnă numai să nu înjuri. Nu înseamnă numai să nu bei. Nu înseamnă să nu fii mândru. Ci să cauți să înlocuiești toate faptele rele cu fapte bune. Să înlocuim zgârcenia prin milostenie, să înlocuim mândria prin smerenie, să înlocuim lăcomia prin înfrânare, să înlocuim desfrânările prin o viață curată și toate aceste lucruri le vom putea face cu ajutorul lui Dumnezeu dacă ne vom ruga Lui și dacă vom cere ajutorul lui Dumnezeu, pentru că El ne spune în Evanghelia de la Ioan, în capitolul 15, fără mine nu puteți să faceți nimic. Absolut nimic. Și tot ceea ce noi am realizat și realizăm în viața aceasta, să știți că am realizat cu ajutorul lui Dumnezeu. Absolut nimic n-am putut realiza dacă El nu ne-ar fi ajutat și nu ne ajută. De aceea să cade să fim recunoscători, să mulțumim lui Dumnezeu. Spunea Sfântul Ioan Gură de Aur la un moment dat în cuvânt, Dumnezeu nu are nevoie de recunoștința voastră și de recunoștința noastră. Dar așteaptă această recunoștință din partea voastră ca să vă dăruiască mai multe daruri decât vi le-a dăruit până acum. Deci iată cum Dumnezeu binecuvintează pe omul care știe să mulțumească, care știe să fie recunoscător pentru ceea ce a primit deja, ca atunci când primește recunoștința noastră, El să ne binecuvinteze, să ne dăruiască mai multe daruri și mai multe binecuvântări. Să rugăm pe Bunul Dumnezeu să ne dăruiască fiecare dintre noi puterea aceasta de a ne pocăi, de a pune un început bun, de a nu mai săvârși păcatele care le-a săvârșit, să ne dăruiască fiecare puterea de a săvârși cât mai multe fapte bune spre slava lui Dumnezeu și spre folosul și mântuirea semenilor noștri. Amin.